Funny moment Sef Pleti. Marca Pantera Antonio. Mă apucai de cizmărie, melci, scoi, ciraci, craci. Mă apucai de cizmărie, melci, scoi, ciuraci, craci. În aia nu poți să mă bagi. Sus pula. Doamne, dar am și eu o întrebare. Suferiți de vreo boală mentală? Sus pula tu, mă, gură. Tu mi-ai făcut handicapat. Nu te-am făcut handicapat. Eu măcar mi le Eu cel puțin. Eu cel puțin nu te-am făcut. Nu, îmi cer scuze. Așa, te iert. Să-mi sus. Eu măcar am... Bă, lasă-l în pace. Nu, Ce să leși în pace? Hai că să scânt, fă. nu, Capra cu 3 ce să cânt. nu. Nu o să-mi suși pula, nu. Lângă ăla. Bă, să mă piși pe morții tăi și pe rasa ta de dai truse. Dă-te morții tăi de agent prosclav. Să-mi dai gătuși. Ei, cel fin, s-a dezbrăcinat puțin, măi, mergi, scoi, ciraci, craci. Luai cu puțeiața, mergi, scoi, De ce a murit, mă? Băi, supradoză de droguri. Mama s-a omorât. Dacă din cer cu ăsta tot, cum aveți o utere? Zi, bă, mai rup, ce e? Dacă vezi că vorbesc, ce e? Vino. Nu vă mișcați când vă bagă mâna. Ce vrei, mă, prehaș? Care ești, bă? Bă, game-și pula! Brr, patapim. Ca să-i cos o limbă nouă. Vrei să scobrici ca la tine? Te bag în seamă, te calc, ce? Scarpile de la coaie. Hai mă frate, dă-i odată Lasă-mă scarpele, mă. Da, dă-te morți, te joc. Ia-te-l dracu ce mi-o strică el mie pozele. Futu schibidi mătii, de unde pula? Mă auzi? Transmite-l ăla, că vine acum cu decu și îmi bag pula mașina lui și îl și împușcă. Mi-ai zis-o de mei? Brr, patapim. Pentru toate fetele frumoase. Inima mea, știu că stai la țară, umbli în pizda goală, dragostea mea. Știu că ești nasoală, foamea te omoară, toate diamantele le fur pentru tine, le fur că meriți, dar știu că nu te speli pe dinți. Și-aș mânca șorici, să mă apuci de carici și altă pulă țigănească peste curs să te pleznească, bau, bau, bau. Dar ce faci, Andro, după sobă? Belești, o faci ciorbă și ares preventiv. ciula. Brr, patapim. Să mă duc până la baie să mă fut, pentru că mi-a luat Dalin, cel mai bun și cel mai fin. Și mi-a spus deschide cracii, nu te ustură deloc. Cu Dalin eu i-am deschis, nu mă usturau, v-am zis, haideți dom'le că m-am cântat.